Rumpelstiltskin. De frații Grimm. A fost odată ca niciodată un molar care avea o fiică pe care o iubea foarte mult. Atunci el s-a dus la un rege ca să-și plătească impozitele. Molarul s-a dus la rege și a spus că nu mai are niciun bănuț, dar are o fată care știe să toarcă din paie de fân aur. Regele i-a spus să o aducă la el. Regele a trimis-o pe fată într-o încăpere plină cu fân. Ea a început să plângă, apoi a spus că nu știe să toarcă niciun fir în aur. După aceea a apărut un omuleț mic și verde care a întrebat-o ce-i dă în schimb dacă toarce el firele în aur. Fata i-a dat în schimb un colier. Omulețul și-a început treaba și până dimineață toată camera era umplută cu aur. Regele când a văzut, i s-a umplut ochii de lăcomie și a trimis-o pe fată într-o cameră și mai mare. Regele a dus-o pe fată într-o cameră și mai mare. Atunci, regele i-a spus că dacă o să facă cu toată camera aceea, o va lua de nevastă. Atunci omulețul a părut, iar fata i-a spus că nu mai are ce să-i dea. Omulețul i-a spus fetei că atunci când se va căsători și va naște primul copil, o să-i-l ia. Când regele văzu acea cameră plină cu aur, o lua pe fată de nevastă și după un an de la acea nuntă i-a născut o fetiță. Dar după aceea i-a uitat complet de promisiunea făcută față de omulețul acela verde. Atunci omulețul a apărut și i-a spus să-i dea copilul, dar ea a spus că nu vrea să-i dea copilul pentru că este mai valoros decât tot ce are ea și mai bine să-i dea bogății. Dar el a spus că este mai bun ceva viu decât ceva care nu are nicio valoare. Atunci omulețul i-a spus că îi dă 3 zile la dispoziție să-i găsească acel nume. Iar prima dată a trimis slujitori în tot orașul și au venit cu tot felul de nume ciudate. Dar tot timpul el spunea că nu acesta este numele lui. A doua zi a trimis prin tot regatul, dar tot n-au găsit niciun nume. A treia zi, la căderea serii, un slujitor s-a întors cu o poveste tare ciudată. A văzut un omuleț care dansa și spunea că regina nu va ști niciodată că numele lui este Rumpelstiltskin. Regina când spuse numele Rumpelstiltskin, omulețul dispăru pentru totdeauna și ei au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.